Fata mea mi-a acceptat din prima că ea mă iubea necondiționat, fata mea. Părinții mei mi-au zis la început că vezi, ești cu secta asta și îți mătuiești mă rog de cât ai alubit bola mea. Aoleu, ea nu ești nimic pe lângă mine. Îți dai seama, iubirea a ajuns o sectă. Da, și după aia, prima dată, fie de prima dată mi-au spus asta, apoi a văzut că, mă, dar ea tot așa e, tot. Indiferent tot ce în, spunem noi, eu nu le-am spus de ce, le-am spus că da, eu sunt mai rău decât ăla lui Bivolaru. Deci am confirmat ce au spus, nu m-am luptat cu ei să spun că nu e așa. Le și acum, dreptate. Acum nu mai mă întreabă nimic, acum n-ai dreptate, draga mea. Nu mai spune nimica, uite, merg și nu mai spune nimic și se uită așa la mine, dar nu mai spune nici nimic. Adică tu nu te mai duci acolo unde te duci, tu m-a întrebat într-o zi, adică mă, te duci cu secta asta, dar nu te mai duci cu secta asta, ceva de genul ăsta. Până la urmă, dacă asta îți place ție, ai înțeles? De ce? Ce frumos! Pentru că n-am mai intervenit, eu nu intervin în viața părinților, nu-i întreb ce pensie are, ce fac, să rămână, sunteți bine, pot să ajung cu ceva bine, nu, adică nu-i întreb ce, să intru în amănunt. În viața lor. Ai înțeles? Că nu intervin în viața nimănui, nici ei nu intervine, pentru că da, te simți eu să intru cu bocancii în și acesta e raiul, să știi, că nu condiționezi, nu ești condiționat. Păi intri cu bocancii în sufletul lui Marius, că Marius nu intră cu bocancii să-ți facă ție mizerie în suflet, ai înțeles? Adică despre asta e vorba, să nu ne condiționăm, dar e perfect. Dacă un om e în viața celuilalt, înseamnă că așa l-a lăsat Dumnezeu. Și dacă... Plus că are lecții proprii. Dar putea să piardă în lecțiile lui. Exact, dar așa va învăța. Așa va învăța. N-ai, și n-are cum. Poate că eu n-aș face asta. Poate tu vezi că e o greșeală, dar lasă să greșească că are nevoie. Și nu. Faptul că Dumnezeu dă un om în viața celuilalt, păi Dumnezeu a dat voia lui acolo. Da, tu dacă te duci să corectezi, tu ai înțeles? Că nimic pe lumea asta, intervii peste voia divină și o pățești. O relație, de exemplu, ai văzut că sunt oameni care sunt căsătoriți, dar mai au bă, ăla chiar trebuie să aibă relația aia, ca aia de acasă nu învăța altfel dacă el n-avea relația. Tu nu te băga în treaba lui Dumnezeu, că după aia se bagă Dumnezeu și când se bagă el în treaba după aia în viața ta, după aia să știi că strică toate planurile. Adică ăsta e adevăr, ăsta este adevăr. Când învățăm asta, nu mai intervin nici în viața copiilor, nici îți dai seama că soțul meu mi l-a dat. Da, e soțul meu, dar asta nu înseamnă că e fix bătut într-un cui și e posesia mea să dețină pe... Nu! E soțul meu, poate să-l iubesc, iubesc. Și în plus l-a dat ca să te corecteze pe tine, să te înveți iubirea orice ar fi. Și te va necăji cât poate el de mult. Deci va face tot posibil și asta înseamnă mântuire. În momentul în care l-ai acceptat cum este, îl iubești. Nu mai poate să și facă nimic. Și nu-ți mai face nimic. Încet, încet, deci dacă vrei să scapi de trădare, de înșelare, de nu știu nu ce, vede imediat, lasă-l să fie ce este el și atunci va veni înapoi. Pentru că asta este, de fapt, tema unei situații. Am avut cazul în care mi-a spus că a venit o doamnă la mine la Baia Mare și mi-a spus că ea este foarte... Cum ai văzut tu pe doamna aceea care e ca o sfântă și soțul totuși o umilește, o vedea, dar era o sfântă. E, aceea a ales ea ca în viața asta să fie așa, ca să se urce sus, dar noi nu știm că ea a venit cu programul respectiv. Deci ea nu trebuie și să noi o plângem, nu trebuie să plângi pe nimeni. Nu trebuie să intervii. Lecțiile lui proprii, au programe proprii, fiecare direcție. Ce caut eu acolo? Părinții mei. În relațiile lor, au propriile lor egouri, propriile lor, eu nu mă bag, nu mă amestec, e treaba lor, intru în casă să rămână. Eu ca o discuție, nu mă duc eu acolo, n-am treabă eu acolo, ce ceartă, și nu, ce? Nu, dar sunt, nu că au propriile lor contradicții, propriile, nu mă bag eu acolo, mă întreabă ceva, nu știu eu, de asta nu știu, fac aia la televizor, nu știu de asta, eu nu știu, ce știu eu, ce să fac, cum, adică nu eu te bagi. Eu sunt dus cu capul, zice aia. Nu, dar nu spun, nu știu, nu mă bag, chiar spun, nu știu, nu mă bag, eu vă iubesc pe amândoi, spun direct, așa, și nu pot să fiu împarțial, adică să fiu, să țin cu unul și cu unul, nu pot. Da. Am spus, sunteți amândoi pentru mine la fel, adică, ai văzut, nu mai faci diferența, în momentul în care nu mai ții nici cu ăla, nici cu ăla, te vor iubi amândoi, știi de ce? Pentru că își dă seama, mă, dar de fapt, uite, nu se bagă, nu, că noi, până la urmă, ei oricum din contradicția ei, toți sunt împreună și sunt acolo și sunt... Decât că tu, dacă te bagi, te bagi, intri acolo și vei vedea că vei primi toate castanele în capul tău și dintr-o parte și din alta. Știi de ce? Pentru că intri între doi poli acolo, care ei au niște chestii ale lor de rodade. Tu ce cauți acolo? De vindecat. Ce cauți tu acolo? Vindecat. Nu-i lasă să se vindece? Lasă-mă, faci, treaba lor. Când înțelegi lucrul ăsta, ai înțeles tot. Deci singura lecție este să lași lucrurile să fie cum hotărăște divinul. Ai înțeles? E foarte simplu.
simplu. Deci lasă-l pe bărbat să facă ce vrea și să fii fericit că face așa, pentru că singura modalitate care, prin care, prin el, Dumnezeu de fapt îți salvează sufletul. De exemplu? Problema este de atașament și te desprinde. Exact. Te desprinde și te redă de fapt. Deci el este un maestru pentru tine. Te salvează. De exemplu, mergi pe stradă, vezi doi oameni că se ceartă, ai văzut conflict. Conflict. Interveni, nici nu privi, tu te vezi de drumul tău, că și faptul că privești deja ești în... Vezi de drumul tău, că între ei doi acolo, treaba lor și au spus unul altul ceva, sau acolo nu e iubire, nu e respect, nu e... Tu ce cauți acolo? Pe momentul în care te vei băga, ai văzut ce povestea Florin și a primit el genții în cap și... Da. Mai țin minte? A intervenit odată? Florin a fost cel mai tare, deci Florin a fost cel mai tare. Între doi țigani care se băteau, soț și soție, a intervenit și a primit el bătaie de la... țigancă. Și ținea soția ca să primească bătaie, da. Tu îți dai seama? Da. Zice, soția mă ținea așa și nu mai putea nici să mă apă. Am primit la ce țin cap, deci le merita. De ce cauți acolo? Mai voi, ce cauți tu acolo? Vezi pe cineva, nu se înțelege. Dar nu-i treaba ta acolo, că acolo e lipsă de iubire. Ce treabă ai tu acolo? Și ce se întâmplă este bine. Exact, ce treabă ai tu acolo? Se consumă energia aceea negativă. S-a mai văzut cazul în care a văzut-o pe ea cu cineva sau pe el cu cineva și s-a dus prietenă mare, prietenie mare pe ele, s-a dus și a părât că e prietenă, văzut-o, păi i-ai făcut un mare rău, că ea prin asta se, așa, plus că ei au început să se, ce-i căutat acolo? Adică nu era treaba ta, iar apoi s-a trezit și ea, care și ea probleme din parte. Adică tu ce căutai acolo? De același fel. Ai înțeles? Tu ce căutai acolo? O preluat ea. Ai înțeles? Da. Pentru că nu ai voie, tu nu ai voie să te bagi în viața nimănui. Așa zic și eu, că aici e omul și acolo e Dumnezeu și dacă tu intri aici, de fapt... Dar pe asta tot e Dumnezeu. Nu numai, dar aici să... Aici e Dumnezeu, aici e Dumnezeu. Să înțelegi că înșelarea și trădarea vine de la divin. Înțelegi? Deci nu de la bărbat sau femeie. Nu sunt ei acolo. Da. Tu de fapt când te superi, te superi pe Dumnezeu. De ce, Doamne, îmi scazi ego-ul în modul acesta? Păi ai nevoie. Și fii atent, dacă asta e mântuirea. Nu înțelegi că sunt programe din spate, din propria experiență, spun, nu dau un exemplu ca să se... Dar până n-am acceptat din propria experiență că, Doamne, omul din spate îmi făcea acel ceva, pentru că eu nu acceptam, era neacceptarea mea, nu-ți vine relația potrivită decât în momentul în care tu iubești. Orice ar fi. În momentul în care tu iubești, orice ar fi, necondiționat, nu vrei să-l schimbi. Atunci îți vine relația. Îți vine omul perfect, omul minunat, omul... Dar numai atunci, că până atunci nu te dai cu capul de toți pereții până te, cum zice Marius, te ia și maestru, și mai vine un maestru, ca și el. Că vine într-un ambalaj altfel, dar de fapt e un maestru și mai puternic decât ăla din față, dar nu ți-ai dat seama. Și zice, bă, dar n-are noroc fata aia, atât de frumoasă, e atât de deșteaptă, e atât, dar n-are noroc, nu stă nimeni cu ea. Păi nici nu o să stea nimeni cu ea, că de fapt e neacceptarea din spate, sunt programele. Deci când accepti viața așa cum este, de fapt tu te asociezi cu sufletul și devii sufletul, devii una cu divinul. Și este singura soluție ca ție să-ți fie bine în viață. Dar dacă te împotrivești la ce vine din față, te împotrivești lui. E ca și când îi spune Dumnezeu, tu nu faci lucrurile perfecte. Tu nu te pricepi. Eu spun cine trebuie să faci. Păi cum să spui tu? Că te dărâmă după aceea. Da. Se întoarce împotriva ta. Că este, știi cum e? Ești tu particula și cantitatea întregului, da, știi? Tu așa și de mic. Tu îți dai seama atâta. Dacă te vezi, știi cât e Maru? Tu furnică, zic că eu... Uite, îți drogesc. Uite atâta, suntem și lumină. Maru știe ce zic eu. Și îți dai seama, ai atâta, în infinitul ăsta, ce înseamnă să vină infinitul ăla pe tine? Te bați tu cu tot universul. Păi după aia zici că de ce ți s-a ruinat toată viața? Păi bine și atâta, bine că decât în viața asta, bine că nu îți distrugi totul dacă mă încolo încă nu știu câte generații. Mai ții minte în cartea 2, cum îi spunea, era din Francis de Assisi, cum îi se adresa Dumnezeu, zice, tu prafule, cum bagă-ți mințile în cap. Păi ești un praf, ce... nu? Eu te-am făcut, acum te fac de... Adică chiar trebuie să faci tot posibil în viața ta să-ți pierzi binele tău, că dacă nu ți-l iau. Deci are niște afirmații foarte zdravă. Și când vezi, de exemplu, un copil, să mă cauți mai copii, pe mine. Trebuie să se dăruiască, trebuie un pic prin dăruirea față de copii, adică
să se golească, știi, prin oboseala, prin extenuare. Iei tu toate poverile, gata, mă duc eu ca mamă, preiau eu totul, sau tata, sau... Și ăla nu mai face nimic, ăla devine într-o viață comodă și nu i-ai făcut nimic. Când i-ai făcut generația rău. Copiilor le-ai făcut rău nepoților, da. I-ai făcut rău acum și da. O să fie mai târziu, ți-ai făcut rău și ție. Deci ai stricat și pe nepoții ce, ai stricat 5 generații. Da. Și nu ți-ai dat seama, măi, dar nu-ți dai seama, tu zici că e un bine, dar de fapt, lasă-mă că așa trebuie să sudeze acolo, cum se spune, să îi curgă apele și să dea jos, ca numai prin dăruirea aia, că copilul vine să te învețe iubirea, că altfel se îmbolnăvește copilul, ți-l dă sănătos Dumnezeu, dar se îmbolnăvește copilul și vei vedea că va suferi mai mult ea și copilul în același timp, pentru că trebuie să învețe lecția iubire. Ai văzut că te duce tot ok, pleci de acolo, face copilul febră. De ce? Pentru că tu preluase-i cu o săptămână înainte toate grijile și copilul peste o săptămână face febră pentru ca ea să, tot ce i-ai luat tu să pună în săptămâna asta la loc. Adică ce ai făcut? N-ai făcut nimic. Și s-a chinuit și copilul și nu știe nici de ce are febră. Că ai văzut că îi trece. Și poate să și moară. Deci e foarte dur. E foarte dură chestia. Cine înțelege asta? Deci cum mi s-a întâmplat? Sau cum am povestit eu că era o familie în care tatăl era medic chirurg, știa foarte bine, mama se stătea acasă, iar fata nu vrea să facă liceu. Și am întrebat, și ce vrea să facă? Vrea să fie învățătoare. Păi să fii învățătoare, că este natura, asta e programul ei și își dorește cel mai mult să fie învățătoare, dar pentru ei era o degradare a condiției pe care aveau și era rușine după aceea să zică despre fata lor că n-a făcut nici măcar liceu. Aici era problema, dar soluția era să lasă să fie cum... Da, dar la rândul ei și fata, făcând un scop, se făcea învățătoare, dar avea altele de... Pentru că ei, până la urmă, noi avem tot timpul scopul. Dar pentru că mama tot timpul a intervenit în viața fetei și a încercat să-i impună... Deci, fata a încercat să-i impună, mama a încercat să-i impună cum vor ei. Că ei vreau să... așa, și i-a făcut să un program. Și ea s-a început să se opună atunci și i-a dat direcția asta. Da, și i-a dat direcția aia de la mamă, păi da, eu ce zic. Da. Și faptul că ea vroia i-a dat direcția, înțeles, sunt programe foarte subtile, care noi nu le înțelegem. Te uiți, băi, dar ce se întâmplă? Bă, dacă știi ce faci, dacă știi ce faci, te-ai oprit pe loc și te-ai smerit tu singur, așa ai sta, cred că ai sta și nu ai mai atinge nimic. Până când nu ți-ai dat seama că să las totul da, să fie așa. Da, asta se întâmplă foarte des când părinții vor ca copiii cumva să facă ceea ce ei le dictează și atunci copilul, chiar dacă face în prima fază ce vrea părintele ca să nu-l supere, după aceea ajunge tot la ceea ce și-o dorit el dintotdeauna să facă. Da, în general chiar... așa se întâmplă. De exemplu, fiica mea când era mică îmi spunea că vrea să facă cosmonaut. După aia... să fie profesoară, ceea ce este. Acum face facultatea de, cum îi zice, arheologie egipteană, că până la urmă și-a dat seama că vroia asta, știi? Dar am lăsat-o să aleagă, până la urmă, ce vrea să fie, asta să fie, că nu, pe mine tot nu mă ai înțeles. Deci, vezi, e o etape. Sunt propriile lor proiecții, dar lasă cu proiecțiile astea ale lor, că de fapt vrea să facă cosmonaut pentru că stătea ca tine la tavan. Ea avea alte chestii, știi, pe care nu le identifica la vremea aia. Apoi, vezi, a vrut să devină profesoară pentru că cunoștea limba, pentru că apoi s-a făcut asta, acum face arheologie. Deci, vezi, tot... Caută. Da, dar era încăutat, dar era tot despre divin. De fapt, e totul spre divin. Dacă te uiți, e totul cu dăruire, spre divin. Dar am lăsat, dacă e așa, de ce să nu lăsa să fie așa? Până la urmă, toate meseriile sunt spre divin. Orice ai face. Sunt și meserii care te ține numai în minte, Maru, știe că sunt meserii. Care bine, sunt date de divin la final și alea că sunt, dar sunt meserii, de exemplu, să fii avocat judecător. Stai numai în lege, minte foarte multe. Chiar și materiile exacte, iară. Sunt toate minte, sunt exacte, sunt cifre exacte, deci punctate, e un punct acolo, e fix pe punctul ăla. Nu poți să muți aia stânga-dreapta, că nu mai e păi, logică. Asta, nu mai e logică. Ne-a arătat că e relativ totul. Chiar dacă... Da. Dar sunt meserile astea care sunt bazate pe minte, te ține foarte mult în ego, nu? Eu de matematică, dar toate astea, creativitatea am avut-o dintotdeauna. Da, dar vezi că ai avut și alte chestii pe lângă, deci nu ai făcut numai asta, știi? Când dezvolți
îți dezvolți, că nu numai tu ești și sunt cei din jur, fac parte din tine și îți dezvolți chestia asta, automat că treci, depășești. E ca și cu zodiile astea, știi?